Salut, bine v-am găsit, eu sunt Cristi și în acest tutorial o să vă prezint două camere de supraveghere. Fac acest video că am văzut că sunteți interesați de acest subiect cu o cameră de supraveghere și vreau să vă prezint încă un model. Hai să le desfacem. Aici avem un manual de instalare și facturile și camera este de la Babytroy. V-am prezentat eu această cameră, numai că aceasta este de era de 3 și asta e de 5 megapixeli, adică o să vadă mult mai clar și mult mai bine. Hai să le pun pe amândouă așa. Perfect. Și acum vă prezint și aici, că avem niște specificații. Nu știu dacă o să vedeți voi bine. După cum vedeți, camera de supraveghere IP Wi-Fi, Babytroy, ICA2, 5 megapixeli, da? Ultra 4K spune aici, dar nu cred că chiar 4K ar fi, dar în fine. Activarea lumina, stocarea pe card și iCloud, rezistență la apă și rezoluția, uitați-o aici, este 2560x1920, da? Sensor de mișcare, aici avem un cod, deci v-am prezentat așa mare, nu chiar la 4K, cât spune ei acolo, dar e o rezoluție mai bună și contează că e de 5 megapixeli, nu de 3. Aia de, se vedea și aia destul de ok, adică nu... Aici avem un manual. Inițial e aceeași cameră, decât că e rezoluția mai mare, aceasta este. Aici introducem cardul de memorie. Inițial ar fi să băgați de 64 sau 128, uitați. Aici avem și cardul, avem și un butonaj mic care trebuie să băgăm o scobitoare, ceva să resetăm camera, în caz că trebuie să-i dăm un reset, da? Aici avem două cabluri, unul pentru curent care vine de la încărcător și unul pentru internet pe cablu, da? Și aici mai avem, bineînțeles, încărcătorul, probabil același, deci tot pal. Hai să vedem. Top alb, merge tot la 12V, la 2A. Nu știu dacă vedeți voi aici. Da? Deci. E scrisul prea mic. Și bineînțeles aici mai avem astea de, pentru a pune pe cablul ăla de rețea, dacă vrem să-l mufăm. Și aici mai avem niște șurupuri mici care nu o să le folosim. Cam atât avem în colet. Hai să desfacem și camera asta, care o să fie probabil la fel. Da? Deci cam tot așa este. Că n-are ce să aibă în plus sau minus. Avem aici încărcătorul. Aici cablul care vine de la cameră, de internet și de curent. Și urmează să le montez și să le pun în funcțiune și o să vă arăt, o să vă fac un clip exact cum văd ele față de ce am avut eu. Instalarea e foarte ușoară. Deci nu necesită nici măcar, după ce v-ați conectat la Wi-Fi,
cu ea, după ce ați băgat parola la Wi-Fi, nu necesită nici măcar să mai scanați codul, după, adică să puneți telefonul, de exemplu, puneți telefonul, cum pune telefonul acum, hai că să vă arăt. Deci să spunem că aici avem codul, da? Și codul QR și îl punem în fața camerei și trebuie să scaneze. Ia, nu mai trebuie să scanăm, dar o să bag o cameră acum să vă arăt inițial o instalare, ca să nu mai spuneți la urmă cum se instalează și așa mai departe. Hai că o să iau o cameră ca să o montez, ca să o instalez aici în casă. Hai să luăm încărcătorul. Așa, o să mergem la priză. Hai să tăgăm în priză. Așa. Acum ea o să vorbească. Dacă sunt departe, acum ea o să vorbească. O să învârtă. O să spună că trebuie configurat. Deci ne-a spus că trebuie configurat. Eu am deja programul care, de exemplu, hai să vedem dacă este alt program. Dacă nu vă descurcați să găsiți programul, sau uitați aici, aveți codul QR. Uitați, o să-l pun eu acum. Stați să dau camera asta la o parte. Uitați așa, îl pun aici. Intru aici în telefon. Dacă nu aveți un program cum are telefonul direct al meu de scanare coduri, vă luați după magazin Play. Uitați aici, eu am ăsta scanare coduri. Și mergem și scanăm acest QR. L-am scanat, ne ducem pe browser și aici probabil trebuie să ne ducă în magazin. Uitați, și eu o am, numai că trebuie actualizată această aplicație. O actualizăm. Probabil o să dea un o să instaleze, ca să instaleze acest update sau să instalează direct. Da? Deci asta este aplicația ISC, așa se numește. O deschidem. Eu am deja un cont aici. Deci, după ce am deschis camera. Așa. Hai să băgăm contul. Așa. E foarte simplu să vă faceți un cont. Hai să ne logăm. Așa. Deci eu am un cont aici. Așa, hai să băgăm, să ne logăm. Deci eu m-am logat. Uitați, după ce ne vă logați, o să dați aici click pe acest buton pe plus. Dați pe el. Aici dăm la camera Wi-Fi camera, da? Dăm next. Nu vedeți voi aici jos? Dăm next. Aici dăm iar next. Aici vă băgați parola de la internet. Nu am parola internet. Probabil o să bag și o parola internet, pentru că am stat fără parolă până acum și anumite camere, deci aceste camere merg fără parolă, dar anumite camere nu merg fără parolă. Deci dacă aveți o dată, vă luați o cameră și nu merge instalarea, verificați dacă aveți parolă la Wi-Fi de acasă care conectați camera și încercați după ce setați o parolă. Eu nu am parolă deocamdată, dar probabil o să pun și o parolă. Dar acum o să-i dau așa. Și aici ne pune să scanăm codul, vedeți? Hei! Uitați, acest cod trebuie să-l puneți în fața camerei, îl pun și eu, să-l scaneze, da? Deci în fața senzorului, unde e camera, practic. Trebuie să facă un click-click. Hai să vedem. Deci ne spune că a scanat cu succes. Acum așteptăm puțin, câteva secunde, și o să ne dea... Gata, s-a conectat camera. Deci a fost atât de simplu. Aici vă setați încă o parolă, vedeți? Deci după ce trecem de pasul ăsta,
ne pune să setăm o parolă. Deci setăm o parolă și o confirmăm jos. Eu o pun pe aceeași care am și la cont. Voi ar fi bine să o puneți pe tot pe aceeași ca să nu vă curcați în parole. Da? Hai să băgăm parola. Ok, nu pot să vă arăt și parola, dar ați înțeles ideea. Îi dăm așa și după aia trebuie să-i dăm un nume aici. Ori alege noi de aici de sus, vedeți? Ori dacă nu, îi dăm un nume. De exemplu, îi zic cameră de supraveghere 1. Deci cam două, să am două, da? Sau lăsăm camere de supraveghere. De exemplu. Și dăm sare. Aici ne spune că eu n-am introdus cardul. Deci înainte de a face operațiunea asta, introduceți cardul de memorie de cât l-aveți, da? Zice că nu am introdus cardul, dar lăsăm așa, dăm next, uitați aici jos. Așa, confirmăm. Asta spune de iCloud, așa, nu stăm noi să cumpărăm spațiu pe iCloud. Și acum gata, dăm aici. Și uitați, aceasta este camera, s-a încărcat foarte ușor. Aici dăm o vârtire, dar ați înțeles ideea. Mai intrăm, dacă nu aveți la timp, aici trebuie să dăm, se pare că la about, așa, și de aici actualizați. Uitați, prima dată îi faceți firmware-ul, deci eu am un update de firmware aici, dar nu-i dau acum, nu stau acum să-i dau, când o să le motez ca lumea, o să-i dau și așa. Aici e 2022, de exemplu. Nu, uite, acum, gata. Deci confirmăm aici, dăm pe timp și confirmăm să ne ia direct zona. Uitați, nu știu dacă vedeți voi. Și cam asta este camera. Când aveți două, o să vă apară așa, una aici și una mai jos, sau două, trei, sau câte aveți, da? Deci cam asta e instalarea camerei, e foarte simplu. Deci nu trebuie să vă complicați deloc. Am pus decât telefonul în față la, exact cum am pus aici, în față la cameră, deci și-am scanat codul. Codul QR cu aplicația, dacă nu vă descurcați. Dar scrie și aici, ISC, vedeți? Scrie și aici, dar scanați codul, ca să vă ducă exact pe această pe aplicația care trebuie. Toate camerele trebuie să meargă cu aplicația ei, care vine pe manual, da? Deci eu am încercat și alte aplicații care merge și această cameră cu mai multe aplicații de la diferite camere, dar nu e ca aceasta și s-ar putea să vă dea o eroare sau să nu se conecteze deloc. Deci, inițial, când spunea mie cineva, domne, că merge cu toate aplicațiile, nu merge, fiecare cameră trebuie să vină cu aplicația ei. Inițial, poate să meargă mai multe camere pe aceeași aplicație, dar voi întotdeauna să vă uitați pe manual sau pe, deci cum e bine aici în instrucțiuni, sau aveți aici un manual care vă ghidează și toate camerele de supraveghere o să aibă un manual sau un de ăsta cu un cod QR care o să-l descărcați și o să-l instalați pe ăla, da? Care vine camera, nu ai cam eu un program care, uitați, eu mai am altă cameră aici, de exemplu, și merge, uitați, dați așa să vă arăt, hai să mergem la ea, uitați, eu am pasta, deci am camera asta aici, uitați, asta e altă aplicație, da? E pentru altă cameră, da? Deci nu poți să o instalezi pasta pe aceste camere, sau pasta de aici, mai am una aici, vedeți? Asta e o aplicație pentru niște camere pe VR care ne-am luat, și nu o să meargă, da? Deci nu o să meargă aceste, adică camerele astea merg, dar nu e ca aplicația care vine de bază, care merge de la producător. Cam atât cu aceste camere. V-am arătat și instalarea cât am putut eu. Mai departe, nu rămâne decât să descărcați aplicația, vă faceți un cont la ei. Cu adresa de e-mail trebuie să vă băgați o adresă de e-mail validă, că o să vă trimită un cod de confirmare, după aia setați o parolă și puteți să vă logați pe mai multe telefoane. Când, de exemplu, ați făcut camera pe un telefon, am două camere sau trei camere sau cinci camere câte aveți, puteți să băgați același cont și pe alt telefon, decât descărcați aplicația și băgați contul, confirmați cu parola care ați
a setat-o și este totul în regulă și merge și pe acel telefon. De exemplu, sunteți mai mulți membri în familie, soția, copilul, nu știu, mama, oricine poate să... Poate nu e unul atent și pe el altul atent, adică este bine să puneți camera pe mai multe telefoane, pentru că așa e mai în siguranță și puteți să plecați și în afară, dacă vreți, și vedeți camera de acasă din România. Așa, vă duceți la serviciu și puteți să urmăriți în timp real camera de acasă. Cam atât cu această cameră de supraveghere de la Baby Troy. Mi s-au apărut niște camere foarte bune. Din punctul meu de vedere, pe internet sunt o grămadă camere diferite, deci nu pot să vă zic care e cea mai bună sau cea mai proastă. Asta e undeva la de 5 megapixel, undeva la 2 milioane jumate, deci 250 de lei. Deci amândouă m-a costat în jur de 500, da? Eu vă recomand ce am luat eu, voi puteți să vă cumpărați ce camere doriți voi, care vă vi se pare mai ok, dar v-am zis, cu montarea și instalarea, eu nu pot să vă ajut aici dacă voi sunteți în altă parte, da? Dacă pot să vă dau un sfat, vă dau, dacă nu, nu am cum să vă ajut eu de aici. Eu v-am arătat la aceste camere cum sunt instalarea, cum se instalează foarte ușor, fără să ne complicăm cu nimic și v-am zis, totul depinde de voi să vă faceți acel cont, că fără cont nu se poate iniția să conectăm o cameră. Cam atât cu aceste camere de supraveghere, eu am fost Cristi, la revedere!